Salut! Eu sunt Andrei și am cu mine obiectivul fix Canon 50mm f1.8 STM. Dacă ești la primul DSLR și nu vrei să mai investești foarte mult momentan, Canon 50mm 1.8 STM este obiectivul ideal pentru a profita de calitatea aparatului tău fără să spargi pușculița. Construit cu optică de foarte bună calitate, cu distanță focală fixă de 50mm, este ideal pentru portrete sau plimbări prin natură și oraș. Diafragma foarte luminoasă de f1.8 îl face ideal și pentru lumină slabă. Tot datorită diafragmei de f1.8 cu lamele rotunjite, vei putea obține un bokeh destul de frumușel, adică în spatele subiectului focalizat din prim plan, fundalul va fi neclar și va oferi o imagine cu adevărat artistică. Acest obiectiv este recomandat și pentru cei care fac video, deoarece dispune de noua tehnologie de focalizare STM, adică este foarte silențios și proiectat pentru focalizare în timpul filmării. Este mult mai lin și mai precis în trecerile de la clar la neclar. De asemenea, fiind foarte mic și ușor, poate fi calibrat destul de repede pe un sistem de stabilizare tip Steadicam sau DJI Ronin. Nu în ultimul rând, este printre cele mai accesibile ca preț obiective de la Canon, fără a fi slab optic și este compatibil full frame. Deci, dacă îți schimbi mai târziu camera, obiectivul îl vei putea utiliza în continuare. Canon nu a făcut rabat nici la calitatea construcției. Acest obiectiv este construit destul de bine și are o montură din metal, spre deosebire de variantele anterioare, care riscă ruperea monturii în anumite situații de stres. În zona Canon DSLR din magazinul F64 îl vei putea testa, monta chiar pe aparatul tău și vei decide singur dacă ți se potrivește. Îți recomand și un filtru de protecție, pentru că obstacolele din teren sunt multe și nu vrei să riști. Salut!